Salut prieteni și bine ați venit la în față pc.fullhost.org. Eu sunt Costi și în tutorialul de astăzi vom învăța cum putem înregistra posturi TV gratuit cu un singur soft. Haideți să vedem. Deschidem browser și așa deschidem browser. O să-l fac puțin mai mic să intre în captură. Și aici vom căuta Shopcast. Click pe primul link. Aici mergem pe Downloads. Alegem versiunea. Este pentru Windows, Android, Linux și Mac. Eu aleg Windows, dau Download. Din nou dăm Download aici. Dar eu l-am mai descărcat odată. Ca să nu mai pierd timpul. Asta este executabilul instalat. Eu unul l-am instalat. Ca să nu mai pierdem timpul. Este o instalare foarte simplă, dar aveți un pic de grijă, pentru că în timpul instalării vor să vă instaleze niște toolbar-uri nedebifați. Bun, acum stați un pic, acum o să dau executabilul ăsta la o parte, o să aduc Shopcast Plus, shortcut-ul. Și acum hai să vedem ce trebuie să facem. Am aici pe desktop un fișier pe care l-am ca să-l găsesc. Pe unde era, că nu mai știu. Aha, gata, am aici un fișier cu toate posturile TV Shopcast. Ce trebuie să facem? Lansăm Shopcast-ul. Aici lăsăm login-ul anonimă, dăm login. Loghează-mă ca anonim, adică ne apare această fereastră și aici ce trebuie să facem? Deschidem lista pe care o să aveți de deasupra tutorialului, dar și într-o pagină. Deci aceasta este lista, asta să facem așa, da? Și aici vă alegeți canalul, de exemplu. Vrem să înregistrăm Disney Channel, luăm adresa asta. Shop 2 puncte așa, o luăm cu copii și aici o să minimizez. Putem pasta aici, trebuie să pastăm aici. După aceea dăm pe acest buton, o să facă buffer, dăm volumul mai tare, așteptăm aici să face buffer. Se vede foarte bine și nu se blochează absolut deloc. Bun, pentru a înregistra trebuie să apăsăm prima oară pe acest buton, dăm calea, dăm numere de test și aici dăm o extensie, o extensie de video. Ce vreți voi, avie pe platform. Eu o să dau testul de pe 4 de exemplu, 4 de pe 4, dăm save și gata, începe și înregistrăm. O să lăsăm un pic să înregistreze. Da, poți să gaftesc pe ăștia doi. O să lăsăm, deci este foarte simplu și puteți înregistra toate formatele video, doar să treceți calea, numere și după aia, după nume, puneți punct, MP4, avie, PG, MKV, după ce ați terminat, dați pe butonul roșu și trebuie să ne creeze pe desktop un fișier puncte MP4. Dacă oprești atunci, spune tu, căutăm fișierul MP4 pe care ne l-a creat cu numele test. Gata, l-am găsit, uitați aici.
test MP4 are 9,95 MB. Dacă o să intru în el, o să-l pleiez. Sunt în formă pentru niște puni. Programează-mă pentru 2 clienți de bătut. Crezi că ai putea chiar să peste cafeala celor doi? înregistrez De ce? foarte, Sunt prietenii mei foarte bine. și n-ai vrea să-mi faci favoarea asta? Dar numai că s-a blocat. Ca prieten? Prieteni, nu sunt Am blocat la prietenul tău. început. Ești doar cadoul Îi meu. dați și voi. Sunt în formă pentru niște dați și puni. voi scor de Programează-mă mai- pentru 2 clienți de bătut. O, da, sigur. De mai mult. Vedeți ce bine înregistrez? Da, Da? poți să-i gaftezi pe Asta ăștia trebuie doi. să faceți cam atât cu acest tutorial. O să închid aici, eu am fost Costi. Vrea să învață pc.fnhost.org. Vă mai aștept și la alte tutoriale. La revedere!